Stimați colegi, onorat Parlament, colegii autori care au prezentat acest proiect de lege, care din start părea să fie un proiect tehnic, un proiect necesar, dar au pus mâna pe acest proiect și l-au murdărit. Acest proiect de lege, în astfel de redacție, nu vine altceva decât să ajusteze nu la normele codului administrativ, cum au menționat, dar să ajusteze la mofturile unui partid și să-l înscăuneze cât mai repede în funcție electorală pe liderul său. Stimați prieteni, să știți că a face o lege electorală bună este complicat, dat fiind sensibilitatea procesului. Acest cod electoral a fost modificat de vreo 60 de ori. Și o modificare bună este atunci când într-adevăr este într-un consens, când este expertizată de comunitatea internațională, Comisia de la Veneția, OSCE, ODIR. Acest lucru nu s-a întâmplat în acest caz. Nu s-a întâmplat. Colegii din partea stângă, care se uită acum la mine în ochi, știe foarte bine că poți fi foarte bun expert în a amenința, poți fi foarte bun expert în a șantaja, în a maltrata oameni, în a răpi oameni, în a ține ostatici oameni. În asta ei se pricep foarte bine. Este mai greu să scrie o lege electorală pentru oameni, pentru popor, care să corespundă Constituției Republicii Moldova și să răspundă la principala întrebare, ca votul să fie liber și, într-adevăr, un fundament de bază al democrației și al statului de drept să fie respectat. Dar acum câteva elemente a acestui proiect de lege care a ridicat un șir de întrebări. Iată, domnul raportor a citit și nu a găsit unde în proiectul de lege se menționează despre centrul de instruire. Este o chestie tehnică, doar am vrut să demonstrez că autorul nici nu a citit proiectul de lege, deoarece nu a putut să găsească chiar în prima pagină, domnul Bolea, care este prevăzut că centrul de instruire devine instituție publică. Vreau doar să amintesc cu titlul doar de informare că instituțiile publice sunt create doar de către Parlament și de către Guvern. Alte instituții publice nu pot crea alte instituții publice, a priori. Este o chestie tehnică, dar încă o dată repet că nu știu cine v-a scris, dar ați băgat în acest proiect niște norme absolut irelevante și care contravin legislației. Stimați colegi, încă câteva elemente care le considerăm absolut inadecvate în acest proiect de lege, care vin să șterbească ideea și conceptul de bază. S-a schimbat ștampila anulat în buletinile de vot care urmează a fi anulate, s-a exclus acea prevedere. Astfel, la finalul zilei de votare, buletinile de vot care nu sunt utilizate deja nu vor fi anulate, atenție! Nu vor fi anulate. Ele vor fi ceva cu ele, se va întâmpla în baza unui regulament ACEC-ul, dar ele nu vor fi anulate. Ce facem noi cu acele mii de buletine de vot care nu sunt anulate? Le ascundem sub masă? Sau le mai ștampilăm sub masă undeva? Iată, o prim element, parcă pare foarte subtil. Buletinele de vot nu vor mai fi anulate. Încă un element interesant. Sondajele în perioada electorală, dacă astăzi există doar o singură restricție cu sondaje, ele nu se permit în ultimele 5 zile de campanie electorală. Nu. Colegii autori au hotărât că sondajele trebuie să fie reglementate și restricționate. De azi înainte, CEC-ul va impune anumite restricții. Cine are drept să facă sondaje, cum să facă sondaje și multe altele. Oare nu este asta o limitare a dreptului la opinie, la liberă de exprimare și mai departe? Iată că colegii autori au considerat că sondajele trebuie restricționate, probabil pentru a le verifica înainte de a le face public. Încă ceva, deja colegul s-a expus. Anularea înregistrării unui concurent electoral. Dacă până acum anularea înregistrării se face exclusiv de către instanța de judecată, de azi înainte anularea se va face de organul electoral care este format pe criterii politice. Foarte comod. Ai venit în alegeri, până ajungi în instanța de judecată, răbde, ai curățit toți concurenții electorali care nu-ți convine, astfel ca poate să câștigi din primul tur. Convenabil? Foarte convenabil. Apoi duci și te judecă în instanțele controlate și subordonate știm cui. Iată, o astfel de prevedere este contrară principiilor constituționale și evident este și contrară principiilor Comisiei de la Veneția, iar referirea la codul administrativ este pur și simplu absolut una irelevantă, deoarece codul electoral este legea specială și întotdeauna a fost.
Întotdeauna doar instanța judecată în prima instanță urma să decide. Dar probabil concurenții trebuie să curățiți înainte de alegeri. De ce? Și organul electoral care poate fi supus politic va decide. Un alt element extrem de important este vorba despre codul serviciilor media. Nu știu dacă colegii n-au atras atenție, dar se introduc anumite sancțiuni pentru furnizorii media. Dacă anterior orice suspendare de licență sau retragere licenței se făcea exclusiv de instanță de judecată, iată că la viitoarele alegeri, furnizorii media vor putea fi restricționați și suspendată licență nu de instanță de judecată, dar de către Consiliul Audiovizualului, care probabil astăzi ori mâine se va mai îmbogăți cu vreo 3-4 membri absolut independenți. Deci orice televiziune care nu va conveni împăratului în campanie electorală va fi închisă. Astfel ca să vorbească doar televiziunile, să vorbească numai de bine și de progresele timp de 3 sau 4 ani. Iată doar câteva, stimați colegi, șopârle, cum le spune colegul meu, un cuvânt bun, doar că să nu jignim această ființă, deoarece murdăria care a nimerit în acest proiect de lege este una foarte, foarte urâtă și scopul de bază este evident și este clar pentru toți. Cu regret trebuie să constatăm că alegerile viitoare prezidențiale deja sunt fraudate. De aceea noi categoric suntem împotriva acelor elemente care nu au nimic cu democrație și statul de drept, care nici nu au fost la Comisia Electorală Centrală, dar au fost băgate aici pe gât de către unii colegi din stânga ca să fraudeze viitorul scrutin electoral. Ați vorbit suficient, vă rog să luați loc. Nu se poate. Vă rog să luați loc.